fost băiat cu minte, dar ați crezut că mă joc. Din om serios de afaceri am devenit interloc. Ia-l-ai, bă. Pușa lui tata frumoasă. Nu mai. Intră sumal? Asta vrea el. Fii atent ce vagabond. E frumos, e îmbrăcat. Un fel de accelerat. Nima. Intră sumal, bă, banditul, bă. Da. E tare? Uitare. Pune mâna pe băț. Nu, că-l văd îndoit. Ăsta e frumos. E îmbrăcat, ăsta e accelerat. Dă-mi aici. Dă-mi un pic. În care mână vrei? Da. Nu prea mă descurc cu niciun cum are. Las că te înveți. Uite numai ce frumos te înveți. Da, eu la vrăjeală am zis. Vrei pește? Hei! Ce bine, mă! Asta e mare. 6-7 kg. Bă, Johnny, bă! Vulpea la mălai, bă, unde mergi, bă? Vulpea la pește, bă! Bă, Johnny, bă! Unde mergi, bă? Meri în oraș? Mă duc în oraș. Johnny, meri în oraș? Îl duc în târg. Să mai scot unul de aici, cum stă. Bă, dar trebuie să acoperiți cu apă, bă. Da, dar nu-i bai, că asta e să mă duc să-l basculez pe ăsta nită la târg jos. Hai să vedem care e treaba. Meri în oraș? Bă, meri în oraș? Ai, bă, Johnny, bă!